Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Camera era slab luminată, atmosfera intimă și senină, iar Halil Ibrahim stătea vis-a-vis de jurnalist cu calmul cuiva care a învățat să vorbească din inimă. Nimeni nu se aștepta ca, printre întrebările formale despre proiectele viitoare și amintirile din filmări, să apară o frază care să schimbe totul. A ne privi în ochi în fiecare scenă a fost un privilegiu, a spus Halil Ibrahim, cu un zâmbet ușor, aproape reținut. Tăcerea care a urmat a fost la fel de elocventă ca și cuvintele sale. Interviul, planificat ca o conversație casuală despre cariera sa, s-a transformat într-o mărturie încărcată emoționant. Când a apărut numele lui Zlatirkoglu, nu a existat nicio ezitare. Halil Ibrahim nu a fost nevoie să o numească direct, tonul său, expresia sa și, mai presus de toate, acea frază, au fost suficiente pentru ca toată lumea să știe despre cine vorbea. Conexiunea pe care o împărtășeau în fața camerelor nu era un secret, dar faptul că auzea că fusese un privilegiu pentru el a readus trecutul mai puternic ca niciodată. Halil Ibrahim a explorat ce înseamnă să împărtășești o scenă cu cineva cu care există armonie spirituală. A fost o declarație subtilă, elegantă, dar profund personală. Într-un mediu în care relațiile profesionale sunt adesea descrise cu diplomație, Halil Ibrahim a ales cuvinte care se învecinau cu poezia. Fanii săi, atenți la fiecare nuanță, au citit rapid printre rânduri, nostalgie, admirație și poate ceva mai mult. În timp ce vorbea, camerele i-au surprins nu doar cuvintele, ci și gesturile, pauzele, sclipirea slabă din ochi. Nu era vorba doar de a-și aminti o carieră, era clar că evoca ceva ce a lăsat o impresie de durată. Legătura dintre el și Zlatirkoglu, construită de-a lungul unor lungi luni de muncă împreună, părea să dăinuie în amintirile ei. La câteva minute după difuzarea interviului, fragmente au început să circule pe rețelele de socializare. Videoclipul în care Halil Ibrahim a rostit acea frază încărcată emoționant a devenit viral, acumulând mii de vizualizări în câteva ore. Fanii au editat clipuri, au adăugat muzică emoționantă și au reînviat scene vechi care acum căpătau un nou sens. Cel mai frapant lucru a fost că, în timp ce cuvintele lui Halil Ibrahim s-au răspândit ca focul pe internet, momentele din culise, în care a vorbit spontan despre ea, au întărit și mai mult autenticitatea sentimentelor sale. Nu a fost un discurs pregătit sau o stratagemă de marketing. Halil Ibrahim vorbea dintr-o poziție foarte intimă. Unii cronicari de bârfe au fost de acord că interviul a fost o scrisoare deschisă, un fel de mărturisire publică deghizată într-o conversație profesională. Există cuvinte care nu au nevoie de nume, virgule, au scris ei. Și într-adevăr, numele Zlatirkoglu nu a fost repetat de mai multe ori, dar prezența ei s-a simțit în fiecare propoziție. În rândul publicului, reacțiile au fost variate. Unii au fost mișcați, alții au spus că se identifică cu acea nostalgie tăcută. Dar toată lumea a fost de acord asupra unui lucru. Ceea ce a existat între Halil Ibrahim și Zlatirkoglu a fost mai mult decât o simplă pereche de actori. A fost o sincronicitate emoțională care a transcendut scenariile și camerele de filmat. Fenomenul a fost de așa natură încât chiar și conturile oficiale ale fan-cluburilor au început să facă campanie pentru ca cei doi să lucreze din nou împreună. Mesajele au fost clare. Mai este o poveste de spus, privirea ei spune totul, privilegiul a fost al nostru, Halil Ibrahim. În mijlocul acestui val de afecțiune, a apărut inevitabila întrebare. Va fi acesta începutul unei reuniuni? Zlatirkoglu, la rândul ei, nu a reacționat public la interviu. Dar tăcerea ei a fost interpretată și ca un răspuns. Nu a existat nici o negare, nici o distanțare. Doar un calm care, pentru mulți,
sugerează respect și complicitate. Ca și cum ar fi știut că, uneori, emoțiile nu au nevoie de explicații. Nu este prima dată când Halil Ibrahim și-a deschis inima în fața unei camere, dar este cea mai directă. Francezul cu care a vorbit nu a lăsat loc de îndoială. Într-o lume în care emoțiile sunt ușor de mascat, sinceritatea sa a fost revigorantă, autentică și profund umană. Cei care i-au urmărit cariera de la început știu că Halil Ibrahim nu este predispus la declarații explozive. De aceea, cuvintele sale capătă și mai multă valoare. Pentru că atunci când cineva atât de discret alege să vorbească, ceea ce spune este de obicei adevărat. Și de data aceasta, ceea ce a spus a lăsat o amprentă de neșters. Zilele următoare vor aduce mai multe analize, mai multe teorii, mai multă speranță. Dar ceea ce este sigur este că acest interviu va rămâne în memorie ca unul dintre cele mai emoționante momente din cariera lui Halil Ibrahim. Un semn că în spatele actorului se află un om care nu se teme să recunoască ceea ce a fost special. Fanii vor rămâne atenți, așteptând un răspuns, un semn, o scenă nouă, reală sau fictivă. Pentru că, dacă acest interviu a dovedit ceva, este că atunci când există o conexiune profundă, timpul și distanța nu sunt suficiente pentru a o șterge. Este nevoie doar de o singură propoziție pentru a o reaprinde. Și pe măsură ce videoclipul continuă să circule, pe măsură ce comentariile se înmulțesc, acea frază, acum împărtășită de toată lumea, plutește în aer. A ne privi în ochi în fiecare scenă a fost un privilegiu. Pentru că, în adâncul sufletului, cu toții tânjim să trăim o poveste care merită spusă ca aceasta. Pascali